Chișinăul a fost ales pentru săvârșirea sărbătoarei creștinești a botezului Domnului în mijlocul ostașilor de la granița de răsărit și a populației basarabene venite să-și arate credința și dragostea pentru regele unității naționale. Aici pericolul avea dimensiuni mult mai mari, pe măsura uriașului vecin roșu, care nu acceptase niciodată faptul că Basarabia se unise în 1918 cu patria mamă, România. Aclamațiile mulțimii denotă încrederea în rege și în măsurile sale de securitate pentru salvgardarea provinciei dintre Prut și Nistru. Din păcate, nimeni nu cunoștea prevederile secrete ale pactului Molotov-Ribbentrop. Atmosfera de încordare națională e foarte vizibilă în gări. Soldații concentrați, în drum spre unitățile militare, sunt așteptați la ghișee speciale de Cruce Roșie, unde primesc hrană rece și o ceașcă de ceai. În timpurile tulburi, țigările capătă valoare de simbol. Prin plăcerile lor efemere, oamenii trăiesc câteva clipe de liniște înaintea marilor încercări. Vizibil îngrijorat de turnura războiului mondial, caracterizată prin răsunătoare victorii ale Germaniei pe frontul de vest și de presiuni externe tot mai puternice, regele vizitează arsenalul armatei din strada Uranus la 21 martie 1940. Halele sunt înțesate cu echipamente și muniție. Muncitorii își continuă activitatea zilnică, părând a nu fi stingheriți de prezența suveranului. Și inspecția continuă.